Ce se aude, ce se aude? Hai să văd cine îmi răspunde. Să se audă în galaxie, scoateți-o în nebunie. Asta-i melodia mea pentru dușmani, pentru rachinoși care nu fac nici doi bani, pentru ăia care n-au văzut în viața lor nici măcar o barcă cu motor. Numele meu, numele meu, ca un diamant va străluci mereu. Și voi, și voi, și voi, și voi, tot pe locul 72. Mașinile mele, regine pe șosele, doar